Salut și bine m-am găsit la un nou episod. Am început un nou joc, chiar acum l-am instalat. Se numește Save the Girl. Și vă rog să dați un like, să vă abonați. Și hai să începem. Eu aș alege foaseca. Fost bine. Reclame. Revin. Am revenit. Și cred că o să încerc un topor. Da. Next. Avem o găleată cu ciment sau un plank. Aș zice o găleată cu ciment. A fost varianta cea bună. Și am revenit. Băi, a răpit-o cineva. Ce să folosesc, telecomandă sau o cutie? O cutie aș putea trece sub nas, dar telecomanda ar putea să oprească televizorul. Hai zice o cutie. A fost varianta cea corectă. Am văzut că sunt multe fugere și că o să aleg pelerina. Scuzați că se vede așa, dar nu ce face. Dăm next. O fugărește nebună. Cred că o să aleg o șansă mai mare. Da. Nu este lumină. Lanternă. Normal. Nu, un câine facem carne. Așa. Să vorbim de asta. Să trecem la următorul nivel. Sute pe un vapor. A luat tot foc. Incendiu. O să pun, dacă o să dau vânt, o să vedem ce o să se întâmple. Se stingă. Nu e bine. Iarăși de aici. Incendiu. Aparent trebuie să punem cea chestie la gură. Nu este lumină. O să iau lanternă. Mă gândesc că scara... Da, a fost varianta corectă. No offense. Next. A rămas pe această bucată de lemn. Sau costă să doar. Corect. Scuze, trebuie să mâncăm ceva. Tor. A foame. Atunci am văzut varianta corectă. Nu, un rechin. Să dăm carne sau un pistol de ăla. Gândesc că cu pistolul o să ne tragă în apă. Încerc carne. A fost varianta corectă. Apare. Next.
Am ajuns pe o insulă. Vreau că o să iau o burtă. Da. Un om al pădure. Al insulei. Va cadea sau fiuș? Cred că se dă o cadea, pentru că aceea poate să deschide. Nu, cred că va cadea. Da. Un elicopter. Mă gândesc că focul, pentru că pe cele nu puteam să dăm foc. Absolut de la nimic. Ne va cineva. Next. Zombie Forest. Dar nu pot să stea și ea acasă. Mă gândesc că nu știu, că se tăpăm să arunce, să-i arunce. Păi da. Lună plină sau lumină? Hai să cercăm lună plină. Ce? S-a transformat în burculac. Wow. Încă un... Nu. Ne transformăm în zombie. Da. Să trecem la următorul nivel. Am intrat în cimitir. Ce este? Vrăjuri de fasole? Oh, e din jocul ăla Plants vs. Zombie. Mă gândesc că apă, pentru că o să se electrocuteze. Da. Ulei. Ulei. Nu mă gândeam la asta. Mă gândeam că să cadă și ea. Aparent, nu. Scut. Mai puternic. A fost corect. Avem o baltă să ștergem sau să fie zi. Nu știu. Zi. Zic și eu. A fost corect. O fantomă, nu? Aspirator sau... Aspirator, desigur. What? Bine, eu vă lăsa acest videoclip, îl voi lăsa aici. Dacă vă place, să-mi spuneți în comentarii, să dați un like și să vă abonați. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa!